Prezintă-ne, te rog, cei mai buni porumbei ai sezonului 2012. La momentul ăsta am două crescătorii de reproducție, una care ne aflăm acum cu 17 perechi și încă una la părinții mei acasă, o să mergem mai târziu acolo, cu 15 perechi de reproducție, pentru că dacă nu zburăm la maturi, ne-am axat foarte tare pe reproducție, să reproducem cât mai mulți pui. Și am în mâna mea un mascul roșu foarte, foarte energic, după cum îl vedeți. Masculul are zburate la vârsta de 1 an 12 etape, între care și 2 fonduri, și a ocupat locul 1 la Șopron, la 450 de km. Acolo unde spuneam că am avut, cred eu, cel mai bun rezultat, să angajez 4 porumbei să obții locul 1, 2 și 9. Sper că nu fac voioare, că nu prea le țin minte astea. Dar porumbelul a fost locul 1. Fratelui, care în cealaltă crescătorie de reproducție a zburat inclusiv Frankfurt la un an de zile, 1050 de km, un concurs extrem de greu. Acest porumbel este reprodus la mine împreună cu fratele lui. Din cuplu am avut doar 2 pui în anul 2011. Tatălui este un mascul din nou de la Cosmin Oteanu, un fiu din Roșia de Marques Prats, iar mama lui este o femelă de la Raul și Xavier Verstrate, o fică din Topstar, cred eu prima care s-a dus în România, și pentru că am de vreo 2 ani, 3 ani, o femelă care se pare că este o reproducătoare senzațională. Deci din acest cuplu, și am să vi-l arăt imediat, am avut 2 din 2 pui, ăsta cu locul 1 la Șopron la 450 de km, frațul l-am încercat la maraton să vedem posibilitățile, a rezistat inclusiv la o cursă de Frankfurt foarte grea, 1050 de km. Prezintă-ne, te rog, și părinții acestor 2 masculi. Deci acesta este tatăl celor 2 roșii, și roșii la momentul ăsta am trecut în compartimentul de reproducție. Este un fiu din Roșia de Marques Prats, lui Cosmin Oteanu. O femelă senzațională și foarte multă lume din țară o cunoaște pentru produsii ei. În primul an am reprodus din el acești 2 pui care ambii au rezistat după un sezon extrem de greu pentru zona de vest. Deci procentaj de 100%. În 2012, datorită unor probleme la reproducție, am reușit să scot din el doar un singur pui, care a rezistat la toate etapele de concurs, venind mereu în față. În schimb, l-am trimis la Amstetten cu premii, unde am avut o mare catastrofă și din păcate l-am pierdut, altfel era un pui de mare viitor. Mama roșiilor, de care v-am povestit mai înainte, este această femelă, fică din Topstar și nepoată din Maxima lui Verstrate. La fel, cei 2 pui din ea, procent 100% rămași acasă. Iar anul trecut a fost în pereche cu roșu Chip, un mascul care l-am dincolo și care e bunicul campionului național la maraton tineret din 2011, de la Daniel Cobzaru. Și a fost în pereche cu acel mascul, am avut din ei 3 pui, 3 din 3 au rezistat până la 350 de km fără probleme, deci nu s-a pierdut niciunul. 2 dintre ei am retras la compartimentul de reproducție pentru că vreau să lucrez mult pe această femelă. Iar unul l-am făcut cadou prietenului meu, doctorul Agu de la Arad. Aici, despre ce porumbel este vorba? Da, dacă tot ai venit la mine, vreau să prezint un porumbel care ție este foarte cunoscut. Numele lui este Roman 1. Este un porumbel concurat de tineri pe care l-am achiziționat la finalul sezonului 2012. O pasăre cu 21 de clasări, inclusiv 4 locuri 1. Un porumbel care a zburat senzațional în zona noastră. El provine de la Claudiu Roman, care l-a trimis pentru columbodromul de la Groș din 2008, care la un moment dat nu s-a mai ținut, iar porumbei au fost achiziționați de tineri de la Claudiu și zburați. Roman 1 și Roman 2 au fost cei mai buni zburători, ca să zic așa, din puii trimiși atunci de Claudiu. Iar acesta este un exemplar de excepție pe care eu l-am cumpărat să întregească colecția porumbeilor de general. Ce linie are acest porumbel?
Acest porumbel are ca bază porumbeii Florengels și porumbeii Van der Wegen. Așa cum ți-am zis de la Claudiu Roman, un porumbel cu o energie deosebită și cu o musculatură senzațională. Acest porumbel original Cosmin Olteanu este unul din puii aduși de care v-am povestit. Un porumbel zburat la fel 12-13 etape, tot programul de zbor, incluzând 2 etape de fond, și care a reușit să ocupe locul 3 general tineret pe județul Bihor. Un porumbel cu o voință ieșită din comun, pentru că am avut unele curse, chiar dacă au fost la 300-400 km, o caniculă senzațională și extrem de grele. Și este dovada a ceea ce v-am spus mai înainte, că porumbeiul Cosmin, și nu laud că e prietenul meu, dar jucând 12, 14, 15 etape pe an peste munte, este clar că au un traseu cu o dificultate deosebită, care selectează porumbei extraordinari. Eu sunt foarte mulțumit și baza porumbeilor mei de general o vor constitui porumbeii de la Cosmin Olteanu. Noi stăm aici într-o zonă puțin mai defavorizată, ca să spun așa. Avem și o distanță mai mare peste crescătorii din Oradea. Este un impediment în rezultatele crescătorilor din zona noastră sau depinde de cum pregătești porumbei și ce porumbei deții? Ca în orice lucru, în primul rând, depinde cum îi pregătești, ce porumbei ai. Însă, poziția nu doar a noastră, a întregului județ Bihor, cu excepția celor din zona Oradea, este dezavantajantă din ce punct de vedere? Noi avem aici trei defilee mari. Pe partea de nord a județului, pe partea dinspre Marghita, e o zonă de câmpie. Urmează între 2 rânduri de dealuri defileul Crișului și pe partea stângă, în sudul județului, e un alt defileu unde e zona Beiușului. Astfel că vântul joacă un rol extraordinar. Bihorul joacă și pe o deschidere foarte mare, de la Ștei până la Marghita, și acum până la Marghita aveam peste 100 de kilometri deschidere, până la care avem vreo 120 crescătorii din care sunt membri la noi. Dacă vântul influențează foarte mult sosirile pentru cei care se află în aceste zone. Dacă bate vântul în jos, e clar că cei de pe zona Marghita și nordul județului au un dezavantaj. Dacă bate vântul în sus, cei din zona Beiușului au un dezavantaj. Faptul că s-au introdus la un moment dat centre de îmbarcare și clasamentele pe zone a creat un anumit echilibru, adică suntem în zona Alejdului vreo 30 de crescători care au un clasament al lor. Dar asta nu înseamnă că din 15 weekenduri în care sunt concursuri și la concursuri de distanță mai lungă, nu ne putem vedea și noi. Dacă nu mă înșel, tu ai luat anul ăsta 2 sau 3 locuri pe județ? 3 locuri de unul. Eu am avut 1 sau 2 locuri pe județ. Adică se poate. Mult mai greu și cu mult mai multă muncă, dar se poate. Însă este o poziție ușor dezavantajantă. Asta a fost și motivul pentru care eu n-am optat să cumpăr porumbei de viteză de mifond cât timp am cumpărat porumbei de aici. Pentru că lucrurile un pic s-au schimbat în viața mea și urmează să mut porumbei la Oradea. Am cumpărat și astfel de porumbei. Cred că este foarte greu din zonele astea 3 amintite să faci punctaje cu care să te bați în campionatul național. Unde vorbim de un punct, 2, 3 la viteză de mifond, e extraordinar de greu. La nivel de județ, ținând cont că indiferent cum bate vântul azi, pe unii avantajează, pe unii dezavantajează, la fel, deschiderea asta foarte mare e un impediment în a face puncte foarte bune. O să fac foarte greu. Dar una peste alta, dacă ai porumbei buni, te vezi. Pentru că tot ai amintit de mutatul porumbeilor, ce planuri de viitor în materie columbofilă ai? Da, m-am hotărât după... E un gând mai vechi al meu și am găsit un teren cu Nelu Stani cu un preț foarte bun în zona Oradea și am zis, domnule, că mă porumbei acolo, am și găsit un băiat care să mă ajute la porumbei.
am familie, îmi cresc copiii, s-ar putea să ne mutăm și noi încet spre Oradea. Am copii care merg la școală, urmează liceu, urmează facultatea și trebuie să ne gândim și la familie. Și am să încerc să mut porumbei acolo. Oricum eu sunt un plimbăreț cu porumbei. În 2006 am adus aici la unde mi-am făcut casa, unde locuiesc acum. Anul trecut i-am mutat aici unde suntem pe deal. Peste vreo 2 săptămâni o să-i mut la Oradea. Cine știe? Îți mulțumim, haideți să mergem să vedem și compartimentul de reproducție unde sunt maratoniștii.